Bună ziua! Vă prezint un business plan în domeniul construcției ce ține de finisajele interioare și anume de finisajele pereților ce ține pentru că aceasta are o actualitate foarte mare și o frecvență destul de mare care intervine la fiecare. Fie că este o locuință, fie că este un birou sau orice altceva care necesită o reîmprospătare, o reînviorare și fiecare caută soluții de design, de a îmbina acel ceva ce vrea cu ceea ce va fi în final. Și îmi propun să realizez aceste activități pentru familii, pentru antreprenori și pentru organizații sau instituții de stat sau private. Deci, cu ce probleme se confruntă clienții că atunci că caută o soluție, anume o soluție care le-ar fi potrivite intereselor lor și le-ar satisface toate nevoile care le au. Ajung să găsească oameni particulari care dau doar promisiuni și ideile finale nu corespund la promisiunea care a fost inițial stabilită. Și eu cred că asta este o dezamăgire pentru fiecare. Și de aceea vreau să îmbin anume designul și ceea ce va primi consumatorul la final ca un tot întreg. Deci nu separat, pentru că oferă companiile soluții separate de design și soluții în domeniul construcției. Dar eu vreau să le îmbin. Deci voi oferi soluții de design, soluții care vor fi sustenabile, care vor susține furnizorii care oferă servicii și materiale ecologice pentru fiecare client. O ofertă care va fi absolut transparentă, deoarece doar o companie poate oferi servicii integrale, transparente, care sunt bazate pe un contract, pe un proiect bine stabilit și care oferă prețurile foarte bine structurate. Și oferă de asemenea și un preț care este optimal și egal cu ceea ce va fi la final. Tipurile de lucrări care vor fi efectuate, deci ține de anumite tencuieli decorative, aplicare de tapet, aplicare de vopseli diverse, cât și acele soluții care anume le solicită clientul, care pot fi ușor adaptate. Deci așa, avem concurenți foarte mult, atât cei care lucrează la particular, în mare parte constituie cei concurenți, deoarece ei oferă soluții mai ieftine, care companiile nu pot să facă față, e foarte evident. Cât și companii care oferă servicii integrale, anume de la cheie, adică oferă direct construcția cu toate finisajele integrale. Și concurenți companii care oferă aparte serviciile. Noi putem garanta servicii corecte, materiale durabile și o garanție în timp a celor lucrări care sunt efectuate. Deci, un marketing plan ține de afișarea acestor informații pe care noi le oferim pe toate platformele disponibile, sociale, Instagram și Google și așa mai departe, platformele care sunt căutate de clienți. Așa arată un tip de deviz care va primi fiecare client, în care foarte transparent este evidențiat care sunt costurile pentru lucrările efectuate, toate contribuțiile, cheltuieli de transport, cheltuieli de organizare și beneficiul care îl are compania care prestează aceste servicii. Deci, este absolut transparent și vizibil ceea ce se oferă. Deci așa, pe fiecare an și o dinamică de creștere. Deci, pentru a desfășura această activitate este nevoie de o investiție nesemnificativă, incipientă, care este de această sumă de jos, de 13.000, care poate începe activitatea. Pentru că ulterior serviciile sunt oferite în baza unui contract și el acoperă cheltuielile ulterioare care sunt legate de lucrarea dată.
Vă mulțumesc pentru atenție. Mulțumim și noi. Rugăm jurul să adreseze întrebări. Bună ziua! Bună ziua. Ați început prezentarea cu ideea că majoritatea celor care oferă așa tip de serviciu, da, adică doar fac promisiuni, nu se țin de cuvânt și durează. Cum garantați că veți găsi specialiști care se vor încadra în termeni, care vor oferi lucru calitativ și se vor ține de promisiune? Ca lucrarea să fie, da? Așa cum îmi propunem să... Exact, da? da. Deci eu, ca practica de viață, să spunem așa, am văzut atunci că se creează un design, da? Că sunt companii care oferă design și prezintă acest design, îi oferă clientul și îi spune, uite, găsește o companie de construcții și ei îți vor face, da? Dar reiese că compania nu știe cum corect să implementeze acele idei care au fost expuse în proiectul de plan. A doilea, cum poate să garanteze compania mea de construcții, da? Care va face lucrările, îi prezintă designul propriu, care știe la sigur că îl poate aplica. Asta este important. Și a doilea, îi oferă un contract în care sunt specificați termenii și un deviz de cheltuieri, care ați văzut un model aici, în care sunt specificate toate tipurile de lucrări, cantitatea lucrărilor și ce material va fi folosit. Deci acolo este descifrat totul, nu poate să fie că să nu corespundă. Atunci când, când se spune că nu a corespuns, deci nu era creat un deviz, nu era creat un contract și evident că se încalcă termenii de timp și termenii de calitate. Da, dar mă referem la personal. Personalul? Da. Va fi instruit. Mult succes! Mulțumesc! Vă mulțumim mult!